Salutare tuturor și bine ați venit la un nou episod din Call of Duty 2. Îl am aici alături de mine pe Adi Baștanu. numărul 1. Parcă v-am spus că nu o să mai fac Max Payne 2 deloc. De lupul la mea. Dați un pic. Ce copii. Copii dezaxați. Eu și nu pot sta, uite. Ia uite, ăsta de aici este Adi. Da. Care se fute cu banii. Ce copil. Ia uite-l. Dar ce joci băiatul? Happy Wheels. S-a părșit. Fii. Ia cum face chelaristul. Bă, dacă vezi când am filmat cu Alex, cu ochelari, vezi cum făcea el, mă. Din alea... Da, e lui. Dar și voi un comment, subscribe și like și nu știu ce. Mai zice el pe acolo. Da. Dar are bine că a zis bine om. Chiar că n-ai niciun la vizionare, la filmul, la videoclipul Păi ăla. să știi că nu. A, bă, da, nu știu cât e. Oh, și Slayer, what the fuck, e rău pe Gata, marș! Slayer, what the fuck, atacă prea șmecher din... Normal, ia zona uite aici. noastră. Ia uite, ia. Uite cum mă duc. Mișcă ecranul, bagă-l! Ia uite! Și acum să vedem până aici. A, bă! Ăștia-s de-aia gaziști, Stai mă că e ciudat să vorbești singur cu o cameră video. ăștia-s gaziști Cu un webcam. Ia uite mai aici. Ia uite Minecraft. Explozibil. Ia uite, nu. Asta e bunica mea de Minecraft. Tata aici că Știți că în pula mea asta a făcut Minecraft-ul? băi, Ia zi. deci stră bunicul lui tata lui taică-miu a fost stră unchiul bunicii mele. Da? Și stră unchiul bunicii mele a fost stră unchiul unchiului bunicii Mele. unchiului meu. Și el a inventat Minecraft. Este. V-ați prins? Da. Da, normal. Repetați după noi. Camret, băi, taci nu vreau. Gata. De părlache. Adi Bașteanu pleacă, se bagă la somn. Adi Baștanu. N-am L-am arătat de mine pe Adi Baștanu. Ai mai zis odată. Păi de asta am zis din nou că sună amuzant Adi Baștanu. Care se Adi fute Bașteanu. cu parul. Adi Scocimele astea pe loc. Deci, Adi Baștanu. învățați. Bă, ce mișto să. Dar noi vorbim singur cu camera? Da, mă, ești neantrenat. Eu am făcut 7 videouri sau nu știu câte s-a antrenat, fraiere. Mă doare în gură. Eu vreau să beau acum o bere. Ai? Da, vrei să bei o bere, dar tu ai 2 ani. Jumătate. Ești fet. Frumos. Și 45. Ia uite, mamă. A, este un foarte exact, trebuie să deci trebuie să apuc un sniper rifle. Uite bă, ce la lol, prostul ăla. Așa, fraiere. Ia-ți de acum. Vezi ce muie de ăsta. Ia, hai, fraiere, unde ești? Adi Baștanu, îmi zici și mie dacă unde e ăla, da? Da. Hai, Adi Baștanu. Nu-l văd. Uite-te până vezi un om. Hai, Adi Baștanu. Hai. Hai. Nu-l văd. Uite-l, mă. Păi de ce îl văd? Nu e ăla? Nu e ăla, ăla e statuie, mă, cum să fie ăla. Trebuie să fie un... Doamne, fere și păzește-ne, Om Doamne, la aici, că nu da. te nimerești. Da, unde e? Păi e un Cam Google, așa. sau vezi poate pe acolo. Băi. Mama, ți-a dat direct. Mama. Bă! E, vezi că e pe jos, mă. Cred că e pe jos. Stai că să mai dau atunci mine să văd tot. Uite, ne în dreapta. Nu cred. Ăla o Mai sus, fi? mă. Left building, 4th floor. Nu, mă, ia din Stai, dreapta left, sus. 1, 2, 3, 4, uite, vezi? Uite, ăla e. Oh, shit. Am dat pe lângă. Eu ce temure. Gata, a mort. Thanks. Shift. Și acum ne pornește. Știi cum îi cheamă pe jocul ăsta? Mm. Vasili. Vasilica.
Și dacă știți din episoadele anterioare din Call of Duty, și dacă știți pe Vasilica, Vasilica Vali. care se fute cu mine, Da, hard. Cor. nu medic, eu nu știu hardul. Taci, mă, din gură. Și acum ce trebuie să fac? Nu știu. Gata, știu. De fapt nu știu, dar mă rog. De fapt, beau o bere și taci. Ce mă, tu n-ai voie să bei apă și bei bere? Hai gata, vreau țigare. Ce mă, eu țigare, pe eu nu sunt fumător. Bă, tu ce te râzi, mă, fraier, mă, vrei să te bate acum? Da, Mamă, gata. Deci îl bat pe Adi Baștanu. da, după Să zicem videoclip. că ăsta e Adi Baștanu, da? Autor. Bă! Și am revenit, am avut o mică eroare Cine de e ca prostul sistem. cu erori? Da. Am apăsat shift ca prostul. Mi-a sărit asta în sus. E, Gata, de starting de attack. Gata, hai. sunt eu aici și se Da. strică mouse-ul și tot. Că pe ce apăs eu se strică. Pe ce apeși tu pe aici? E de ajuns să stai lângă. Dar de unde e glumele astea în tine, Slayer, what the fuck? Oh, păi, așa m-am zestrat, mămica mea. Pe mine m-am distrat. A, uite aici. Și era asta voastră. Și Dar pentru ce îmi trebuie asta? de ce e aia? Dar ce arme e asta, Slayer, what the fuck? Păi să le arăt fac, să le arăt fac. Hai să cremușterim, cremuște la Carolicu, cremușterim. Hai, Hai, ce să ia? hai. Repulse the enemy attack waves. Trebuie să le omor pe toți. Da, Deci trebuie să te de duci pe aici. aici, bă, dar tu ești prost, nu? Băi, eu știam că-s prost, mă, dar nici chiar așa prost. Ca prost. Că da. Păi eram prost mereu când muream la jocul ăsta. Păi eu nu mă niciodată gata. la jocul ăsta. Da, tu mori la prima misiune. Ce e prima Și ai de misiune? antrenament. Nu trage nimeni, de atunci tu mori. Și ce e prima misiune? Ești prea prost. Băi, Hai, gata, poți să taci. jocurile video pentru mine e viață. Da, Manelele e viața mea. mai ales Super Mario. Jocurile principale ale lui... Principale ale lui... Jocurile principale ale lui Adi sunt Barbie, Super Alice în Mario țara minunilor, Happy Wheels și Super, și Super Mario. Și mai joc câteodată și... My Mai Little joacă- Pony. Da, și asta. Și Agent Barbie mai joacă pe din alea. Și să moară Gianina. Așa mai cu acțiune în ele. Da, și să moară Gianina și cu fratele ei și cu soarta ei. Da, nu. Câteodată mai joc și CS. Da, e termin pe ultimul loc cu 0 cu 68. Mai joacă și CS din când în când, dar nu suportă calculatorul. Când pornește tractorașul, atunci să vezi. Trebuie să dea la manivelă. Trebuie să dau la manivele și Ah. să pun lemne la calculator, că monitorul e pe bază de lemne și noi nu știe să vorbește Pe bază de românește. corbune. Și noi nu știe să vorbește românește și să citește. El când îi dă cu soba. Are noi- soba lângă pentru energie. Și eu când vreau să fac, nu mai zic. Mă, tu băunule. Băi, eu cum fac six? Tu? Băg mai întâi motorul. Păi tu nici n-ai puță, mă, nici măcar puță n-ai, mă, da, băi, pu. Păi tu nu ai. Ia. Cu ce să faci, mă, tu? Nebunule. Deci tu. Cu degetul, nici cu ăla. Că și pe Ia alții. uite-l. Ia uite. Plecă, drecu de aici. Ăla de flori. Iau sticla. Să mor tu. Să mor eu. Berejan, Nu. de la Craiova. Repulse enemy attacks. Mie îmi Waves. place că vorbesc singur. Eu nu vorbesc singur, vorbesc cu camera. Eu vorbesc în românește. Grenadă. Mulțumesc. Poți să fac glume de șmechere? Ștechere? Da, fă glume, dar nu din aia tare de căcat. Băi, fac un banc. Bulăsici la magazin. Da, l-a inventat el. Da, să auzi banc aici, original. Hai, să auzim. Să auzim ce să ne auzim. Bulăsici la magazin. Cere o Și pungă comandă de pizza. Stai, cere o pungă de pufuleți. Îi zice casiera, un leu. Mai dați-mi una. Râdeți, era frumos.
Mamă, ce banc superb. Ziceți voi că n-ați mai auzit un banc așa super ca asta. Păi când Și eu m-am amuzant. născut, voi nici nu știați ce e la banc, da, deci vă rog frumos. Dar Speedy Rock Gamer e mic pe lângă mine, îl fac și la toate jocurile. Speedro Gamer. Dar cine e ăla? Păi, n-am mai auzit de el, dar mă rog. Bă, tu faci reclamă în video meu? Bine, mă pișama și pe el, e cel mai varză. Ce? Poate se uită la videoclip. Dacă el nu poate să uită la... Mă doare pula. Aia, dar n-are cum să știe, mă, de Slayer, what the fuck. Păi aici ați le Canal nou. care 770.000 de abonați. Eu sunt mai... Și Eddie aici, le fac, mă scuzați, Eddie e un prieten de-al meu mai vechi. Păi Slayer, fac, mă cheamă pe mine mai. Păi da, scuze, vorbeam de ăla pe stradă. Păi da, adică eu, mă cheamă Eddie, v-am spus în primul episod. Da, mă scuzați, nu m-am uitat la primul episod, că spre a terminat. Nu merge calculatorul, v-am spus. E mai terminat, nu e prea terminat. Bine, mă, gata, atunci. Aoleu. Ia, că mai are neapărut eroare. Și mulțumesc că m-ați ajutat, nu uitați să dați un coment, subscribe și like dacă v-a plăcut, baftă-mă!